Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Dan și în episodul de astăzi o să ne jucăm Roblox și nu orice joculeț, ci ne vom juca Snow Plow Simulator. Da, mi-a apărut pe recomandație, are un joculeț drăguț și foarte curios să vedem ce trebuie să și facem în el. Așa că haideți să vedem. Deci avem aici How to Play. Welcome to Snow Plow Simulator. First you will need to begin by equipping your first tool and collecting some snow. You can then use this snow in the snow on the left side of the screen. By pressing on tool and vehicle buttons, you can open different areas of the menu, repeat by pets, unlock new areas and much more. Ok, deci haideți să vedem. În primul și primul rând vreau să vă urez la mulți ani, pentru că eu când filmez asta este 31. Da, deci la mulți ani tuturor domnilor și domnișoarelor. Hai să facem niște bănuți în ăștia, cum facem, nu știu, use gems to merge pets, ok. Fire tool, asta un bulldozer. Trebuie să cumpărăm. Mamă, cu Robux, ambele cu Robux, ambele cu Robux. Dar nu o să facem cheating să cumpărăm direct bulldozer, dar ar merge un bulldozer, sincer să fiu. Ok, deci hai să începem. Hai să mergem aici, daily, you just claim your daily reward. Păi și, trebuie să cumpărăm chestii, ok. Păi, hai să vedem unde am primit, că nu văd. Eu nu văd să fi primit ceva. Acum nu știu, sincer. Join the group and like the game for triple auto hatch. Cred că trebuie să ne băgăm aici. Băiatul meu are tir direct. Trebuie să o colectez sau ceva. Chiar nu îmi dau seama ce trebuie să facem. Îmi fac bănuți. Ok, am rezolvat. Acum facem rugășorii din ea. Păi, trebuie să ne primăm pe aici. Bățișorul înseamnă să dezăpezim la oamenii ăștia aici. Și hai să vedem care e cea mai ieftină chestie de cumpărat. $200. E bine, și dolari ăștia. Îi facem întrebarea. Ne trebuie 7500 de snow. Păi, avem de lucru. Avem de lucru până la 7500 de snow. Păi mergem să luăm pet, cred că ne trebuie 200 pentru un pet, așa că facem rapid 200 aici. Luăm petulețul. Nu știe și el și da, e ca ăla care am jucat ieri în Fortnite, dar care e cu animalul, deci cu bănuți și cu zone și cu chestii astea, să e mai simpluț așa, cu zăpadă, cu alta, cu așa mai departe. Voi să mergem să cumpărăm animaluț, să vedem ce animal ne pică. 250, deci cel mai rar e porcușor, băi, porcușorul. Cățelul e cel mai default 60%. Voi probabil să ne pice cățelul în cazul ăsta, dar nu e problema, Hai să facem 250 rapid aici. Armă pe băieți, efectiv. Îi rupem. Am făcut bănuță. Ok, haideți să luăm primul pet. O să pice. You can hit pets. Ok. Bun, și acum trebuie să-i dăm equip. Nu? Da. Și el înseamnă că va lua zăpadă cu mine. Nu, sau pur și simplu de design. Cred că e doar de design, sincer. Nu îmi dau seama. Da. Deci avem nevoie de 10.000 de snow ca să facem următoarea zonă și de vreo 5.000 sau 1.000 ca să luăm următorul animal. Păi o să mai luăm un animal și după aia cred că o să facem pentru lopată, ca să vedem care e diferența cu lopata. Da, după aia mai luăm un pet și obiectivul este să ajungem la prima zonă, care ne trebuie 10.000 de cocos ca să ajungem la prima zonă, așa că băgăm aici un speedrun până la 1000 și după aia revenim cu petul nou care urmează să-l deschidem. Bun, am făcut 1000 de fulgi de zăpadă ca să mergem să vedem ce animal o să ne pice. Sper că nu vom, deci hai să vedem. Deci liliacul ăsta sau dragonul ce e ăsta, 1% șansă, fii tare, dar nu cred, ursulețul ăsta 14%, găina cea mai comun să zic, și 20% ratonul. Măcar raton să pice ca să avem și noi marja de asta de lucru mai bună. Așa că să-i dăm 3, 2, 1 și...
ratonul, aia zic. Bun, întrebarea e ca pe Fortnite, pe Pet Hero, trebuie să luăm slot sau pot să dau equip la oricât de mulți vreau? Sau e doar unul la care pot să dau equip? Da, pot să dau equip la câți vreau? La 4, ok. La 4 și am luat în 4. Bine rău, am luat stick-ul și hai să îi dăm să vedem. Am dat îi dau multiplicare la ce fac eu, am înțeles. Îi mergem așa în zigzag și facem mai repede așa, una, două. Acum o să farmez frumos un 7500, mi se pare că trebuia, sau deschid ou, văd eu, când ajung la 5000, probabil că revin să văd dacă o să deschid ou sau o să farmez în continuare până la 7000 să iau lopata. Dacă, din nou, speedrun, tata, speedrun, jocurile astea doar speedrun. Spuneți-mi ce vreți să mai mă joc în comentarii dacă v-ați săturat de jocurile astea, care vă place mai tare, Roblox, Fortnite și așa mai departe. Să facem și alte joculețe, parcururi și din astea, puneți-mi și o să facem. Așa că acum vă las cu speedrunulescu, Johnule, îți speedrunulescu. Tocmai ce mi-am dat seama că jocul nu a avut sunet până acum, dar de moment ce am făcut destul ok progres, 2000 de bănuți, am luat pe și mai departe, o să las așa și îmi cer scuze, dar o să încerc să mă revanșez. Acum avem sunet, da, deci așa face când e zăpadă. Nu mare lucru, dar tocmai realizasem asta, îmi cer scuze, așa că hai cu speedrun înapoi până la 7000 de bănuți sau 5000, luăm pe, nu știu, vedem ce facem. Eu stare tank, ești nebun la cap, tare tank, eu scubăț, n-am răcop asta. Zicem așa și ce n-ai văzut să auzi să scuduie harta pe ăsta cu tank, mânca. Makes perfect sense, man, makes perfect sense. Deci se face extraordinar de greu, adorm aici pe scaun, efectiv, nu mai pot. Extraordinar de greu să fac, nu ți-aștia snow ăsta. Hai că Pet Hero să mai fac de aici. Rău de tot, adică, nu știu, cumva m-aș duce direct la lopată, cumva mi-aș lua pet, că cine știe când mi-a durează până ajung să fac atâta snow din ăsta. Băieți, da, mi-aș lua pet ca să fac mai repede, după aceea să fac de la 0, nu știu exact ce să fac, chiar sunt dubii, sincer cred că dăm direct de pet și aia e că, la urmei, ce avem de pierdut, nu? Dăm de pet și după aia lopată și să vedem care treabă cu lopata. Ajută, dă mai mult, care un punct cic să dea și lopata aia mai mult și da, poate că e viteza de colectare mai mare sau știi ce cred că e de fapt, care range-ul mai mare, eu iau doar câte un pătrățel de ăsta și la poate ia 2 pătrățele sau ceva de genul, dar nu, vorbesc și eu în necunoștință de cauză aici, da, chiar ok jocul la chill așa, asculti o muzică, mai joci, mai nu știu ce, da, cred că a plăcut episodul cel cu Fortnite, mi-a plăcut pentru că faci și level pe Fortnite și joci și cred că o să mai filmez un episod cu eventul la special de Christmas până nu dispare, cred că mâine o să filmez întâi că și așa să acasă și nu o să fac nimic, băieți, să mă plictisesc de tot, așa că o să filmez un episod cu special eventul de Christmas până nu dispare, vedem cum e și ăla și dacă ne place mai facem pur și simplu mai formăm niște bănuți din aia să luăm pet, da. Așa că hai că vă las că imediat facem și noi 5000 aia, bă, dar greu să fac. Am făcut și eu ăștia 5000, hai să dăm de pet să vedem dacă nu pică un pet plană bombă, am pus-o, băieți. Deci, wow. Avem o de 0.1 care cred că sunt 3 pisici și una pe sata sau ceva de genul. Acest reindeer sau ceva, elefant, I don't know, bro, sper să pice orice, dar nu găini, adică n-am treabă cu găinile foarte bune, ovele, dar something just better ca să fac repede, că dacă am pierdut așa 5000 pe ceva care e inutil, am pus-o grav, așa că o să dăm de... Deci, hai să vedem, eu o să pice... Chicken, extraordinar. Hai să vedem ce chicken ăsta. Power 2 Snow, că bine, vezi că bine. Dăm equip și hai să îi dăm tată cu speedrun-ul ăla până la 7500. Parcă asta să mai verificăm o dată. La 7500 Snow. Hai să vedem
cât de repede îi dăm tălpiță toată până la 7500. Hai cu speedrun-ul la monstru. Parcă ceva să face mai ok nou ăsta, dar tot nu știu, adică stai 10.000 de ani, sper că lopata aia să facă o diferență, că dacă nu, pus-o grav, pentru că deja foarte, foarte greu faci el, să fiu foarte, foarte sincer cu voi și mă sper că apuc să iau totuși zona 2, care e 10.000 de snow, adică totuși facem cu 5, dar uitați efectiv, parcă nu se mișcă efectiv, așa că sper că o să facă mare diferență, dar văzut că ce cred că face, cred că de la un bloc o să iau 2 odată și înseamnă 1-2 corect și testit, care ajută, dar nu știu ce să zic în situația în care face atât de greu, o pune. Nici n-aș investi Robux acum, pentru că nu știu dacă vă place seria, dacă vă place, băgăm direct acolo un 300 de Robux și luăm bulldozer direct, dăm și la tank, facem valorile noastre pe aici, hazul nostru, dar până atunci dăm cu stick-ul, ca și băieții, că până la urmă de jos să începe, nu? Trebuie să vedem și cum e cu bățul ca să ajungem la tank, la trailer, la actuarele alea. Dăm și cu bățul și dăm cu lopata de aici, mai jos de lopată, dăm cu bățul, da, toată. Dacă vă luați cu speedrun-ul, eu îi dau aici cu bățul ăsta cât de tare pot și revenim când avem cei 7000 de coco făcuți. În sfârșit, Doamne iartă-mă, am stat, cred că jumătate de oră pe puțin să fac, dar am făcut lopata aia, vă zic, acum, dacă nu avem minim 4 like-uri în momentul de față și lopata aia nu face o diferență semnificativă, episodul se încheie aici. Dacă vrei ca episodul să nu se încheie aici, ca noi să ajungem în zona a doua, să vedem ce se întâmplă acolo, frate, în spate, la bariera asta, mă, la ori 29 să vedem ce acolo, trebuie să dai like. Și dacă nu ai subscribe, să vă mai spun că dacă ai dai like, episodul continuă și dacă nu ai subscribe, tu nu poți să vezi, să apare negru pe ecran, așa că dai subscribe ca să poți să vezi ce se întâmplă, domne, mai departe. Dacă noi acum mergem aici rapid, bam, dăm stick-ul jos de mânuță ca să încălzăm mânuța pentru lopată și hai să cumpărăm lopățica. Buy, equip. Op, stai că... trebuie să vedem. Bam, plus 9 și nu mi-au scos banii din cont? What? Are rău. Sau? Eu nu văd banii nici de-aia zic. Nu întâmplat. Îți arată unde ai banii, de-aia zic. Mamă, ăsta era 500. Avem și pe ăsta. Top. Hai să vedem care păgâni că lopata dă mai mult sau... Nu, asta are 500, era de 200. Hai să vedem water gun-ul ăsta cât dăm. Altceva, tata, așa, da, mă. Ce să zic? Că mergem să luăm pui direct, un pe din ăsta, direct mergem spre noua zonică, spre zona 2. Gata, episodul ăsta atât. Și dacă vrei ca următorul să apară, trebuie să dai like și să scrii în comentarii că ți-a plăcut. Să spui, da, Dănuțule, mi-a plăcut episodul. Vreau și următoarea parte să vedem cum a ajuns la zona 5, zona 6 și Dănuțul o să se joace, că da, e Dănuțul ușu că se joacă. Deci putem să declarăm treaba că a făcută cam 10.000. O să dau acum 10.000, să dau ori 29 și după aia să iau pet sau să luăm pet acum și după aia. Hai să vedem cât costă următorul pet. Am luat petul de 200, petul de 1000, petul de 5000. În episodul următor costă 15.000 ăsta. Deci să dăm la loc la zonă și ca să fiu ca lumea, pentru că jumătate din episodul ăsta a fost doar speedrun, o să mai stau și să mai fac 15.000 să deschidem și acest egg. Păi mai avem egg-ul de 40, egg-ul de 90, probabil că în cealaltă parte să mai fie mai șmechere. Și în episodul următor o să farmăm, să vedem, să încercăm să ne pice de la astea 3 cel mai rar. Dacă nu cel mai rar, în ultimul cel mai rar. O să încercăm. Dar dacă vrei să le vezi, lasă un like și scrie în comentarii, da, Dănuțu, vreau să văd petul ăla rar.
și să-l vedem. Dacă hai să mergem să dăm un loc la zonă, să vedem dacă merită, nu se merită. Dacă nu iau acum 9, ar trebui să-mi dea 18. Mamă, dar ce aici? Eu sunt 19, da, încă 38. Pare rău. Păi imediat am luat și petul ăla, la cap. În așa stil și în așa viteză. Imediat. Hai să vezi acum ce pic aici numai pe de pet. Nici ne uitam să vedem ce peturi și ce rarități îs, dar eu cred că la muncă e și răsplatul să ne dea, nu cel mai rar, dar cred că penultimul cel mai prost o să ne dea. Adică ăla cu șansa de 20. De-aia mă mulțumesc pentru că e ok. Rapido. 15.000 aici și hai să dăm loc la pet. Acum înțeleg de ce să-ți cumperi teleportor, că până ajungi la capăt de hartă te mănâncă. Bun, în final am ajuns și noi aici. Hai să lăsăm watergun-ul ăsta și să-l vedem păpui. Deci poate să ne pice. Cățel 50% șansă. Cam are șansă să vă sincer cu peta dacă ne pică. Ăla de 25% care habar nu e, cred că e tot ceva cât să lași, dar mai drăgălaș. E top. Ești gata? 3, 2, 1, apăsă butonul de like. Și No Cat. Oh my god, deci a picat asta cu 25% Snow Cat. Hai să vedem și cât de acest Snow Cat, dacă e 4,5. Oh my god. O să-i dau equip clar și hai să vedem cât o facem acum cu ea. Tot dau esc, că uit că aici e cu plicuri. Roboterganul mănâncă. Să vedem, da. Ok, 37. Asta în zona asta și aici în zona de ar trebui să fie mai mult sau e la fel pus tot. 9, 70, 80, altceva, da. Deci episodul următor, farmăm la Petor la greu, că cred că e în Petor, nu în zone și din astea. De fapt și zona 2 pe normal mici naiba. Așa că la final de episod mai deschidem murdărul la 5.000 dișoare. Să fie. După aia închidem și noi episodul să vedem. Pică ceva mai rar, pică ceva sau tot chicken, facem cadou chicken dacă pică, că nu ne trebuie, că avem deja 1. Hai să vedem. 5.000 de pețulanis, mamă, are epice, are ăsta, e dotat. Vedem. Un struț din ăsta, că ăsta l-avem. Hai să vedem. 3, 2, 1 și subscribe ai dat. Aia pică. Despre ce vorbim? Deer. Oh my god, nu pot să cred așa ceva. Ioi, na, am măcar știi. Deci au picat Deer pentru că ați dat subscribe, doar că din cauza inteligenței mele reduse, am dat acolo pe autodelete, că n-am știu că e autodelete, dacă știam normal că nu dădeam, dar aia e, să facem, uite pe cu tancul. Mergem și mai facem 5 minute odată să dăm, să vedem dacă chiar ai dat subscribe sau mai păcălit, pur și simplu ai zis, eu am dat, de fapt n-ai dat. Vedem acum verificarea, ne mai dăm o dată și dacă chiar ai dat subscribe, mai pică încă o dată Deer și atunci ai respectele mele, băiatule. Ok, ești băiat de la ca lumea care a dat subscribe. Bun, și 3, 2, 1, verificarea. Mamă, nu ai dat subscribe. Nu e nicio problemă. O să dai acum și pentru că ai dat și subscribe și like, eu îți mulțumesc și eu am fost Dan. Asta a fost episodul de astăzi și până data viitoare. Pa, pa!